dacă șeful delegației intră cu aroganță și mă rog, să spună, să justifice puțin. E o indiferență totală. Păi dacă TVR-ul, punctul de vedere al TVR-ului, ăsta este nivelul. Asta este nivelul lui. Haideți dracu să tragem mapa și asta este să... Și de mai participă mai mult. Practic să înțeleg o chestie. Asta e nivelul, adică Elena a fost forță. Nu? Asta e nivelul lui. Asta e nivelul dânsului care poate nu a știut să aibă aceeași aroganță. Aroganța care a avut-o față de telespectator în seara asta, măcar nu acolo. La Moscova, unde acolo nu avea fi aroganță. Să aibă show, să aibă scena ca lumea. Va face o ședință, va Ați auzit, ați văzut ce m-am telespectator, de aceea suntem pe locul 19, pentru că vedeți ce aroganță primim din partea organizatorului. Hai să ne puțin, haideți să